Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la etalarea pentru Zodia Leu, perioada 15-22 iunie. Haideți să vedem per general din planul sănătății, iubirii, carierei, da? Și financiar, bineînțeles, cum va fi perioada 15-22 iunie pentru cei din Zodia Leu. Văd că voi ați trecut printr-o situație nu tocmai drăguță, poate din punct de vedere al iubirii, poate din punct de vedere financiar, poate din planul carierei, dar aici mai degrabă cred că a fost vorba de planul iubirii decât orice alt plan pentru foarte mulți sau multe dintre voi, cei care vedeți acest videoclip, iar în acest moment parcă nu mai aveți putere să vă ridicați de jos. Pe lângă asta, aș mai putea spune aici că această etalare vorbește despre o tranziție destul de puternică dintr-un spațiu de lipsă, izolare sau chiar durere, către o conexiune profundă și o reaprindere a focului interior. Este ca și cum ți se oferă șansa să alegi între a rămâne în suferință sau a te ridica și a acționa din nou cu curaj și pasiune. Aș putea să spun aici că voi ați pornit dintr-un loc de lipsă emoțională, financiară sau poate chiar spirituală. Te-ai simțit poate abandonat, abandonată, respins, respinsă, neînțeles, neînțeleasă sau chiar ignorat, ignorată. Este o energie mai degrabă de supraviețuire, nu de viață trăită pe deplin. Această energie te menține blocată dacă mereu o justifici sau o înduri prea mult. Este bine să nu te atașezi de rolul de ceea ce rezistă prin durere, pentru că nu ești menit sau menită să trăiești în pragul disperării. E clar că aici mai apare o conexiune importantă, care poate fi vorba despre o conexiune romantică, o conexiune sufletească sau chiar o reconciliere cu propria ta valoare. Este vorba despre reflexia din oglindă. Vezi în celălalt ceva ce ai nevoie să vindeci sau să recunoști în tine. Dacă această relație e cu cineva care ți-a provocat rana pe care ai simțit-o când am început această etalare, să știi că e un test. Vei alege să te reconectezi din frica de a fi singur sau singură sau din putere și conștiință. În această săptămână, 15-22 iunie, aș putea să spun că îți revine pofta de a explora, de a învăța, de a te exprima. Vestea bună e că energia ta creativă și pasională începe să se reaprindă. Poate fi un mesaj, o idee sau o oportunitate care te va inspira. Ce este foarte important aici este faptul că reaprinderea energiei tale vine din interior și nu din ceilalți. Asta este etapa în care îți redescoperi vocea. Această carte, și anume Cavalerul de Bâte, spune că nu doar că îți revii, dar pornești la drum cu forță. Este o carte destul de impulsivă, curajoasă, dar și instabilă dacă nu are direcție. Ești gata să lași în urmă durerea și să-ți urmezi propria cale cu o pasiune care nu mai așteaptă aprobarea celor din jur. Ideea este aici că vă veți gândi
dacă să vă aruncați într-o nouă aventură ca să evitați durerea sau pentru că simțiți cu adevărat că persoana pe care o veți întâlni este persoana potrivită pentru voi. Aș putea să spun că această săptămână, 15-22 iunie, este o săptămână de resetare emoțională și renaștere personală. Dacă alegi să ieși din postura de victimă, ai șansa să-ți revendici energia, curajul și independența. Din punct de vedere al carierei, aș putea să spun că această etalare ne arată începuturi, inițiative noi sau idei ce se cer puse în mișcare. Poate ai simțit stagnare sau chiar lipsă de recunoaștere, dar acum energia se schimbă. Mesajul pentru tine este că ai o idee, un proiect sau o intenție care vrea să prindă viață, așa că nu mai aștepta aprobări din partea celor din jur, trimite acel e-mail, aplică, cerere, propune și vei vedea că vei avea de câștigat. Ce ți se cere din această situație este să nu te mai autosabotezi, subestimându-ți valoarea. Dacă nu ți-o susții tu, nu o va face nimeni. E bine să ai curajul și să nu te mai lansezi din frică, ci din curaj din toate punctele de vedere. În planul iubirii, văd aici o conexiune autentică, reciprocitate și vindecare. Dacă ești într-o relație, e momentul adevărului. Adevărului să vă susțineți reciproc sau să vedeți dacă jucați doar un rol. Dacă ești singură, o conexiune semnificativă poate apărea sau reapărea. Fii atentă la oglinzile emoționale și nu repeta tipare vechi. Dacă ești totuși într-o relație, întreabă-te dacă această conexiune te ridică sau te menține în durere. Se poate să te amăgești că este dragoste, dar de fapt este un atașament nesigur. Din punct de vedere financiar, aici e cel mai mare semnal de lipsă, de teamă și chiar sentiment de nedreptate. Poate simți că muncești mult și tot nu ajunge. Poate ești într-o perioadă în care simți că te descurci cu ce ai, dar asta nu înseamnă că trebuie să accepti acest statut ca fiind o normalitate. Trebuie să înfrunți mentalitatea de lipsă, poate fi ceva moștenit, ceva de genul ce ai auzit în copilărie, nu merit mai mult sau banii sunt greu de câștigat. E bine să depășești aceste programe moștenite. Sau mai poate fi vorba de autosabotare subtilă, gândindu-te că nu vrei să pari prea lacomă. Dacă ignori această durere financiară și nu ceri ajutor sau nu iei decizii curajoase, vei perpetua acest cerc în continuare. Din punct de vedere al sănătății, aici aș putea spune că este o energie explozivă. Ai puterea să-ți schimbi stilul de viață, dar și riscul de a te arde dacă acționezi haotic, impulsiv sau fără disciplină. Corpul tău cere mișcare, eliberare și chiar curaj. Nu știu, dansează, aleargă, schimbă-ți rutina, aprindeți metabolismul și hormonii vitali cu acțiune reală, nu doar cu intenție. Ai tendința să te forțezi, apoi să te epuizezi. Așa că fii atentă la semnalele de burnout. Ca și o concluzie generală pentru cei din Zodia Leu pentru perioada 15-22 iunie, în carieră riscă, propune, pune idei în mișcare. În iubire, claritate, te ridică sau te stoarce. Din punct de vedere financiar,
e bine să rupi tiparul de lipsă și cere mai mult, pentru că meriți. Sănătate, revină în corpul tău, aprindeți energia vitală. Cam astea au fost informațiile pentru voi, cei din Zodia Leu. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o săptămână cât mai minunată. La revedere!